Salutare, un bun, bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi sunt cu bratul deocamdată. Da. Mergem la tabu acolo unde am făcut rampa, să luăm un palet și să-l aducem la mine aici, ca să facem din el o rampă. Cel puțin încercăm, acum sperăm că ne și iese. Vă urez vizionare plăcută și nu uitați, dacă v-a plăcut la sfârșit, să lăsați voi acolo un subscribe, like, comentariu și să activați clopoțelul să vedeți când postez. Până atunci, vizionare plăcută! Ha? Să fie sănătos. Unde dracu-i paletul? Că era aici. Unde era că-ți murdă? Aici era. Poate ne fi aruncat în acolo. Bă, hai la șantier. Nu, bă, și le cere un palet. Da, hai. Nu ne dă coaia aia. Da, oricum n-ai ce face cu el, că face mai seară. Bare. Hai, hai. Bă, eu zic că ne dă, mă. Zicem și noi că, bună ziua, noi suntem un grup de biciclete și astăzi ne-am... Imobilizat. Da, să facem... Le luăm și pe astea, că dacă nu ne dă, să nu mai ne întoarce. Le lăsăm pe drum acolo, să ne dă. Ce al dreptui. Bă, vezi că merge, dar cam proastă rampă dacă facem din asta. Cade din... E portar de la mă bun. Ce dracu. E fur calificat, bă, bratule, dacă furăm. Uite că nu lucrează nimeni aici. Stai! Bă, e ceva normal? Nu e ceva normal. Mamă, Eugenie, vină cu o leacă. Tu știi câte scânduri sunt acolo? E un șir așa mare. Păi da, măi, pentru ăștia aici. Sunt aruncate, zrupte, dar sunt lungi. Ia vină. Vină leacă la
intrare, să strigă la ei. Da. Dar pune bicicleta aici, eu. Sau la hor? Ia-ți doi muncitori pe toată asta. Pe bune, să moară n-ai. E paleta aici, la intrare. Da, uite. Da. Tu nici n-ai cum să ajungi la ea, ești prost decât să o luăm pe scări. Nu mă, ăia sunt sus acolo, dracu. Tu știi ce curent e acolo sus? Doamnă! Nu te aud. Nu mai aude, cred că e momentul să furăm. Nu că-s camere. Bă, domnul ofițer, cred că e pe burtă, domnul. Că vă arăt. Sticlă de bere lângă el. Hai mă să mergem. Bă, hai la el. Hai dracu aceea. Ia uite ce-i sus aici în colț. Băi, bratule, ce-i sus acolo? Domnul, de la construcții! Face din radiță, ești prost. Vino mă încoamă, că n-au ea chef de noi. Domnul, de la construcții! Nu ai zis că s-au trecut. Ce vreți mă? Doamnii! Aici. Domnul, la fost! Hai mă să mergem. Băi, Bartule. Bartule. Hai dracu să mergem. Haide pe ce vino cu că doar ăla insistă așa. Domnul! Domnul, de la construcții! Coaie. Oamenii n-au chef de tine, treci și încoa. Pa. De ce? Salahor. Vino dracu încoa. Ha? Help, help. Hai mă, treci încoa să mergem. Eu mă duc să mă mai pe acolo să văd dacă mai găsesc vreun lemn. Eu rămân aici, mă găsesc aici, da? Băi! Vino fără alea! Am găsit paletul, oameni buni. L-ai văzut? Mamă, bine că te-ai dus să te uiți. Dar cum nu l-am văzut, bă? Băgăm și pun. Acum nu mai luăm pe bicicletă. Mă. Ia uite-l coi. Mamă, dar cum îl luăm, bă, pe ăsta, că e plin de... Mamă, nici nu cred că... Facem cu rândul. Zici tu că poți? Da. Mamă, dar ură mai faci. Nu, de aici, bă. Dă-i drum. Dă-i drumul, lasă. Hai. Dacă e mai greu la deal, da, ce? Ah, Hai, lasă-o la mine. Lasă-o la mine. hai. Poți? Îl iau de aia, de jos.
Nu pot de jos, le-au dus. Hai, trebuie nu știu. Gata, lasă. Jos? Da, lasă. Poliția. Băi, stai să pleci ăștia de la bibliotecă. Da, după, hai, treci. Stai să credem. Eu nu mai dau la pedale, dau de picioare direct. Pe aici. Pe unde mă? Stânga, fi la rău dracu. Pe bazarul luăm. Dacă trecem acolo la E14. Și după mergem tot în față la capul și e și trotuarul la așa în față, spre Matei, spre Florărie. Da, dar cred că o punem mai mult. Mai bine o luăm pe aici. Da. Stai o leacă, că nu știu. Nu aici. Mă suna mama. Mihai. Ce faceți masa, jos? Alo! Aici, pe la China, de la... La poliție. La ce? Că 10 poliții s-au strâns lângă noi, să știm. Ce nu pui tu sau tu pe umăr? Bagi umărul aici și mergi cu mâna pe coană. Nu mai te chinui, voi chinuiți amândoi. E. Da, Ce-i? ia, e cam greu. Aia zic. Mamă, ce ușor e. Hai că ne-am învățat în bancul să cărăm palet. Adică partea lui. Pe bulevard. Nu putem, că poliție multă și și nu mai putem să ne întoarcem, că de-abia că am venit. Deci Ardeal, Vino tu, că vin mai de aici repede. Ardeal. Păi da, dar e multă poliție, domnul, și nu știi cum se trezește unul. Deci pe unde Vino la Florărie, sau? Până în spate, la numărul 3, la școală. Păi da, o luăm pe acolo și mi-am... Ești la... Ești la aproape de numărul 3. Bă, să nu te Cine? polițiștii. Să fie sănătoși. Ei, jandarmi. N-are treabă ei cu voi. Mulțumim, domnul. Dar nu cred că merge. Bă, te împing eu, mă, și tu... Nu, mă, nu. Mulțumim, domnul. Eu dăm, bă. Mergi pe pistă, ia uite. Ia o față. Mersi, băiatul. Te pup. E greu, dar lasă că-l țin eu. Pe aici, pe lângă primărie. Faci tu un TikTok. Cine te sună, mă? A, noroc! Bagă dans, metronul. Ce facem, mă? Dimineața când ne trezim, mergem cu toți ca să ciorbim. Vorbește lumea de noi. Da. Amândoi trebuie, bicicletele între bicicletă, unul pe parte, unul pe Nu, e mai ușor așa, Ne-a luat jumătate de oră de la tabu până la ce, că acolo. până la poliție. Dar de ce faceți voi? Facem Rampă. Îl dezmembrăm? Rampă? Da. Ca să sară de bicicletă. Da. Faci mușchi. Cum îl spun? Complet. Frână, că mă doare spatele. Îl care ăsta cu trotineta? Să mor tu, îl cari și tu pe ăsta cu trotineta până la mamaie? La el o leacă, că de la tabula a luat. În cape? Îl pun Da. în picioare pe trotinetă și îl ții cu mâna. Unde te duci? Nu știu unde dracu. Stai cu noi? Unde stați? La mamaie. Bine. Ha, bă! Zi-mă ce visă. Stai că mă dau. Hai, stai tu, frate, că mi-am mort, mă. Da, ce sunt și eu. Mâncați aici cu data. Între timp am întâlnit și cu Cosmin. Salut. Da, dă-te sus, o leacă. Ce? Dă-te jos. Dă-te sus. Nu-mi cu asta, nu mă trebuie. În față, bă. Bă, la ce cu?
Fă la chichita, ia pe mine. Păi mai poate să conducă ăla. Ba da, Ba da, mă. ia, dar tu ești mai aproape, deci nu, uitați, și logica ta de acolo. Bă, Bordul tu zgura, mă, că mi... Da, mi-ai zis mai aproape. Ba da, lasă așa. ia pe Ia, hai, de sus. Poți, nu? Trebuie să mergem la Și-a plecat sau oare? Oameni buni, haideți cu un subscribe, like și clopoțel activat. Așa să facă! Și subscribe la Sad Bikers pentru mai multe... Da, pe Instagram. Că YouTube n-are. Acum am ajuns la destinațion și trebuie să începem să demontăm. Bagă înăuntru tot, că nu trebuie să 5 minute. Vezi? Bă, bagă susținere acolo în spatele bicicletă. Bagă susținere acolo în spatele bicicletă. Dă rampă. Da. Bă, dacă nu era la poliție pe drum, să vrea și la poliție pe acolo. Am privit și tu becul ăla. Deci, ne trebuie... Bă, schimba bicicleta. Mergem la jumătate. Becul ăla e cu gobe. Nu, că stai cu ea. Ei, lasă. Cine să mă bagi? Dă. Mă fac cu ăsta, pe eu. Acolo așa. Aoleu. M-a întâlnit. Mamă, ce pe față a căzut! Dă-te, mă, bratule! Mergem după amândoi? Hai, bratu, hai! Hai, bratu, ridică! Bravo! Ma! Și după obișul lasă mamaia? Deci, oameni buni, după câte ore am stat? 3 ore am stat să construim această rampă, după cum puteți observa. Și după cum ați putut vedea și în videoclipurile făcute cu telefonul, te aruncă foarte rău. Gen, ea ca înălțime are 61 cm măsurată. Acum cu tot cu placajul ăsta deasupra are 65. 65. Pune un centimetru, 2 cm, ceva de genul. Bă, bratu, dai eu primul, dai tu al doilea. Mam. Deci, oameni buni, nu uitați, dacă v-a plăcut acest episod, să lăsați acolo un subscribe, like și să activați clopoțelul și subscribe la Sad Bikers, pentru că uitați și voi, se merită. V-am pupat și ne revedem data viitoare. Pa! Ai în vacanțe